Voluntari bunici adoptive, da, așa este. Au venit vreodată aici, nu știu, tineri pe care fundația i-a ajutat în momentul în care s-au lansat și au devenit personalități? Da, da, au venit. Și nu numai asta, am fost într-un avion o zi mergând la Londra și un domn și mi-a spus: vreau să vă mulțumesc. Și am spus: de ce? Și am spus că fiica mea a primit o bursă din fundație și acum este medic la Cambridge. Și asta m-a mișcat foarte mult. Există persoane, nu știu, vedete, o prințesă, o regină, în mod deosebit, care a donat, care a ajutat românii, și ne puteți mărturisi numele? Dona, nu, din familie regală nu dau bani, dar a facilitat, de exemplu, facem niște proiecte împreună cu principele Charles. Cu regina Silvia Sweetie am fost acolo, am vizitat proiectul, are o mare fundație pentru copii, Childhood Foundation. The Princess Grace Foundation la New York, am făcut niște proiecte culturale împreună. Dar a fost aleasă președinte, onorific? Da, patron. Royal Patron. Duke of Edinburgh Awards. Duke of Edinburgh Awards este ceva care există de ani de zile, creat de ducele de Edinburgh, și dau premii la tinerii care merită. Port în tot felul de... Este imensă, este o organizație imensă care există în nu știu câte, mai multe 100 de țări, și unde este o familie regală au un patron, sună ciudat, regal, și am devenit aici. Are o țară mai mult de câștigat dacă voluntarii sunt, da, un număr mai mare? Sigur, pentru că nu numai că asta ajută în fiecare comunitate și să fim mai generoși, să ne gândim la alții, și asta are o altă influență, dar ar însemna că noi ne-am schimbat puțin interior, simbolic. Viziunea română. Modele așadar și exemple. Fără modele și fără exemple nu putem trăi. Alături de noi continuăm emisiunea cu domnul profesor universitar Dan Dungaciu, directorul Institutului de Științe Politice și Relații Internaționale, Ice Brătianu, al Academiei Române. Mulțumesc pentru că ați acceptat invitația în studiourile televiziunii române. Mulțumesc. Domnule profesor, aș vrea să trecem puțin, cel puțin ipotetic, granița, pentru că nu s-a vorbit deloc zilele acestea, sau poate că s-a vorbit în mică măsură, despre preocuparea regelui Mihai, atât cât a fost suveran monarh aici în țară, cât a condus, cât și cât a fost în exil pentru teritoriile de dincolo de Prut. Noi vorbim aici despre teritoriul Basarabiei, așa cum era parte din România Mare, deci cu Bucovina și cu Buceacul. Nu vorbim despre Republica Moldova. Însă a avut o preocupare deosebită față de aceste teritorii, iar dumneavoastră ați avut șansa să-l cunoașteți chiar în Republica Moldova. E foarte bine, cred că începem așa, pentru că ați spus foarte important, ați punctat foarte, un lucru foarte important. Regele Mihai a fost regele României Mari, nu al României în frontierele actuale. Deci a nu discuta acest aspect înseamnă a știrbi nu doar adevărul istoric, dar chiar personalitatea majestății sale. Deci din punctul acesta de vedere, una dintre neîmplinirile sau tristețile majestății sale ține de Basarabia, cel puțin așa am perceput-o noi, cei care am participat la vizita majestății sale în Republica Moldova în 2006. O vizită făcută sub auspiciile
revirimentului Revoluției Oranj din capul președintelui Voronin, care conducea Republica Moldova, devenise peste noapte, vezi, doamne, european. A fost vorba despre deschiderea, cimitirului de la Țiganca, unde parte dintre soldații români își duc somnul de veci. Majestatea ta a fost acolo, dar o vizită extrem de tristă pentru noi, cei care am participat la ea, pentru că regelui nu s-a permis să intre în Chișinău. A vrut foarte mult să se închine la statuia lui Ștefan cel Mare, pe care o cunoștea dinainte de război. Nu i s-a permis să facă asta. A venit singur cu mașina, aproape incognito. Incognito a intrat în Republica Moldova. A condus, țin minte, o mașină foarte puternică. A ajuns până în Republica Moldova. A venit la Țiganca. Era extrem de supărat pentru tratamentul pe care, era obligat să-l suporte. Autoritățile de la Chișinău, la vremea respectivă, mulți dintre ei, cei care astăzi au venit la înmormântarea majestății sale, erau partea guvernului în linia întâi sau în linia a doua, dacă e să discutăm sincer aceste chestiuni. Nu era voie să fii cu semnele armatei române, nu era vorba, tot era depersonalizat. Atât și totuși venea ultimul mareșal al armatei române. Ei, era foarte important, care a întâmpinat, am ținut o scenă, doi pui de basarabeni îmbrăcați în costume naționale cu o imagine a regelui Mihai ascunsă de bunicilor în pod. Și stăteau amândoi și îl întâmpinau pe majestatea sa. A fost o chestiune absolut emoționantă. Regele, care, după cum știm, era o persoană care își ascundea emoțiile, atunci extrem de tușat de acest tablou, incredibil, aproape suprarealist. Iar într-o discuție ulterioară cu doi diplomați de la ambasada română, eram acolo ca secretar, subsecretar de stat de la Ministerul de Externe, a vorbit cu ei și le-a spus, supărat fiind, dar fără să se plângă, un singur lucru: să nu cedați nicio palmă de pământ. O spun cu emoție pentru că această scenă mi-a fost reamintită de un prieten, unul dintre cei doi diplomați de la ambasada română de atunci. Noaptea pe la 12 mi-a trimis un mesaj reamintindu-mi scena și întâlnirea cu majestatea sa: să nu cedați nicio palmă de pământ. Ăsta a fost mesajul regelui în Basarabia, pe care a părăsit-o ulterior extrem de nemulțumit că lucrurile stau așa cum stau. Niciodată majestatea sa nu s-a împăcat cu această pierdere. Ideea că 1 decembrie este o zi de doliu național, nu o zi de sărbătoare, se leagă de Basarabia. Nici recuperarea, hai să spunem așa, memoriei sale nu e completă fără această conexiune, și faptul că astăzi nu se discută și despre asta e o carență a întregii dezbateri publice, și faptul că n-am reușit să valorificăm atunci când era în viață pe această dimensiune, cred că a fost una dintre ratările noastre, și mă refer aici tehnic, chiar în ceea ce privește politica externă. Majestatea sa avea forța morală și bagajul, ca să zic așa, istoric, să pună problema altfel, așa cum putea să pună problema românilor de pretutindeni altfel, așa cum putea să pună pe agentă teme care sunt suprapartinice, și care dincolo de orice partid, dincolo, în alte cancelarii decât de la Nistru până la Tisa, ca să spunem așa. A vorbit mult și în memoriile și în intervențiile sale publice despre faptul că până la Nistru era zona, nu, în care România trebuia să ne amintim puțin de episod Antonescu când a vizitat Basarabia în teritoriul României Mari și când nu a vrut să treacă dincolo de Nistru. Asta a fost o aproape obsesie în sensul bun, da, care obsesie a fost reluată ulterior. România nu are ce căuta peste Nistru. A repetat-o de nenumărate ori. România nu are ce căuta peste Nistru. Dar asta nu înseamnă că între Prut și Nistru nu trebuie să fie o problemă fundamentală. Și a fost pentru majestatea sa. Am și acum emoția acelei întâlniri și regretul că, din păcate, vizita, cum ați spus foarte bine dumneavoastră, ultimului șef al armatei române, ultimului mareșal al armatei române, s-a soldat într-o absență totală
a instrumentelor mediatice, a popularizării vizitele regelui Mihai acolo, o absență totală din dezbaterea publică și în România, din nefericire. Dar ea a existat. A existat, a fost o emoție încărcată și mesajul către, probabil că ne și privesc acum cei doi diplomați români, nu cedați nicio palmă de pământ, spune ceva, și asta am ținut neapărat să fac public în această emisiune, despre personalitatea completă, întreagă. Eu vreau să fac o legătură între ceea ce ați spus dumneavoastră cu a te închina la statuia lui Ștefan cel Mare. Este monumentul arhicunoscut pentru toți românii, pentru toți moldovenii din Chișinău, și faptul că atunci când prima dată a intrat seara, noaptea, la înviere în România, la învierea de la Putna, a doua zi s-a dus și s-a închinat la mormântul lui Ștefan cel Mare și a invocat un obicei pe care foarte puțin români îl știu, că un sfânt nu este, nu s-a referit că ar fi consacrat, dar că un sfânt are aura sfințeniei întărită, sper să găsesc foarte bine cuvintele, dacă la mormântul lui se închină și îngenunchează un rege. Mi s-a părut foarte important acest lucru, mai ales că este vorba de Ștefan cel Mare, cel care era de la munți și până la Nistru. Și ilustrează într-un fel ironic criza de identitate de dincolo de Prut, când toți moldoveniștii din Republica Moldova se închină la statuia lui Ștefan cel Mare, construită în timpul României Mari și transmisă acolo, inclusiv ca un simbol de legătură între românii oriunde s-ar afla. De ce credeți că a făcut comparații atunci când, mă rog, a încercat să analizeze geopolitic această realitate, Republica Moldova, România, Basarabia, cu statele Baltice, respectiv cu Estonia, Lituania, Letonia, și nu cu reunificarea Germaniei. Pentru că, de fapt, tot timpul s-a dus, alea erau țări, niște granițe, au fost recunoscute niște granițe. Ori reunificarea Germaniei a fost o altă chestiune după 1989. Pentru că trăim aici un paradox, dacă paradox este. Pactul Ribbentrop-Molotov, anularea pactului Ribbentrop-Molotov, de care s-a vorbit atâta și la Chișinău, dar nu numai și la Chișinău, care nu e anulat, avea o consecință logică, revenirea Basarabiei la România. Și revenirea Basarabiei în frontierele ei. În frontierele ei, mă rog. Avem o problemă acolo. Din România. Da. De tot în România erau. Dar asta nu s-a întâmplat. De ce spunea majestatea sa cu referire la statele Baltice este că statele Baltice, de fapt, au trecut prin aceeași logică sau nelogică istorică. Și e foarte interesant ce spunea Margaret Thatcher la începutul anilor 90, când vorbea cu Gorbaciov. Gorbaciov vorbea despre menținerea URSS-ului în granițele lui de atunci, iar Margaret Thatcher i-a spus, dar statele Baltice și Republica Moldova niciodată n-au fost parte legitimă a acestui imperiu. Deci Republica Moldova la vremea respectivă era la pachet. Mircea Negru, care era președintele Republicii la vremea respectivă, spunea în memorie, sau spune în memorie sale, că oriunde ateriza, ziariștii întrebau, când vă uniți cu România? Asta e singura întrebare. Și singurul lui răspuns a fost să ne ținem de rude. Să ne ținem de neamuri. De neamuri. Să ne ținem de neamuri, da, ceea de neamuri. Ce este o calchiere din limba rusă și care în limba rusă n-are semnificația neamului, care de înseamnă și rudă, neam. Și aceeași, dacă vreți, da, areal etnic. Deci, jocul ăsta foarte subtil de interpretare n-a nicio legătură cu intențiile lui Znegur la vremea respectivă. Deci, majestatea sa intra într-o această logică care e impecabilă. Dacă condamnăm pactul Ribbentrop-Molotov, să condamnăm pactul și să trecem la anularea consecințelor sale. Asta nu s-a întâmplat niciodată, deși l-au condamnat, mă rog, mai mulți oficiali și șefi de stat, dar ceea ce spunea era perfect valid. Din păcate, a trebuit să treacă prin quasi umilințele vizitei din 2006, pentru care conducerea de la Chișinău a trebuit să-și asume o între idee timp, de vin. Eu nu vă întrerup, doar vreau să atrag atenția telespectatorilor că în ecranul din fundal pot să observe cum trece trenul prin Găiești în momentul de față și cei care s-au adunat, sau de fapt care asistă la trecerea acestui tren, iată și mașini și oameni, privesc cum trenul regal se îndreaptă spre necropola regală de la Curtea de Argeș. Așadar, dacă mi îngăduiți, privind aceste imagini, ceea ce pierde România, sau ceea ce de fapt a pierdut de multă vreme,
simbolistica regală, simbolistica regalității, dacă nu instituția în sine. Ce uităm noi și avem nevoie în aceste momente să ne aducem aminte, cu cât o comunitate are mecanisme, o substanță care încheagă la un moment dat, un tip de simbolistică care o ține împreună, rezistența ei și la crize și la vicisitudinea istoriei este mult mai mare. Monarhia, regalitatea, regele Mihai ar fi putut să însemne asta pentru români. Ar fi putut să însemne asta pentru că ar fi permis comunității, indiferent de, hai să spunem așa, atitudinea politică a cetățenilor României, să găsească un debușeu în care să-și descarce și apartenența la o comunitate, și bucuria, și, dacă vreți, starea de bine, și să-i permită o ieșire din jocul cotidian sau violența nu care ne înconjoară cotidian din punct de vedere politic. Asta însemna acest tip de instituție. Britanicii sunt și ei răvășiți de Brexit. Dar orice s-ar întâmpla, în instituția monarhică își găsesc, cum să spun, o zi în care să se poate bucura de țara lor. Indiferent de... Și în mecanismele de la mai jos și în cele intime ale existenței, începând de la cumpărat o pâine. Și pe asta ai un alt sentiment de siguranță. Ai un alt sentiment de apartenență. Da, apartenență. Ai alt sentiment de ținere la oaltă prin această instituție. Ei, tu când te gândești de ziua națională, unde să mă duc? Și nu mă duc acolo pentru că e cineva sau altcineva. Era mult mai ușor, mult mai simplu și mult mai eficace din punct de vedere sociologic, dacă vreți, ca la ziua națională, indiferent de bătăliile interne, să te duci într-un loc care e deasupra acestor chestiuni. Asta îți permitea un tip de forță și asta permitea, dacă vreți, și milioanelor de români din afara României să găsească un acroș un pic mai consistent și care să fie deprivat sau, dacă vreți, curățat de bătălia politică foarte intruzivă, nu? Care se petrece în România și nu numai în România. Deci acest tip de simbolistică ne-a lipsit și ne lipsește în vremuri de criză. Era foarte util să existe și asta a fost una dintre biblioteca proiectelor eșuate ale României de după 90. Asta e un dosar important, după părerea mea. Lumea se află în criză și poate că se apropie de crize și mai mari. Există centre nevralgice mai aproape sau mai departe de România. Lucrul acesta este clar. Nu știm care va fi primul din care, să spunem, va sări o scânteie. Și în condițiile acestea, care este factorul coagulant al unei națiuni și nu atât coagulant, cât mobilizator? Pentru că, acum dau un exemplu, dacă te-ai privit coada la catafalcul majestății sale. Nu exista diferență de vârstă, de clasă socială. Erau coagulați. Ori dacă vine o criză majoră, în momentul ăsta te vei trezi cu o societate care n-are busolă. Pentru că o clasă politică, pentru care votează 50% din total electorat sau 60%, poate că are legalitate, dar nu știi dacă are legitimitate. Și atunci clasa respectivă politică s-ar putea să nu te poată conduce nicăieri sau să te bage în groapă. Asta e o chestiune foarte importantă, pentru că comunitățile, dacă se deșiră, ca să zic așa, într-un limbaj nu tocmai sociologic, dar sper că relevant, ele o fac în momentul în care simbolistica, nu care le stă la dispoziție, devine slabă. Nu neapărat inaccesibilă, dar slabă. Când te uiți în jur și spui de ce să fac parte din această comunitate? De ce să fiu partea aceea... Vorbim, de fapt, de partea aceea necontractuală a contractului. Știți că în Constituția Americană, spre deosebire de Constituția Europeană, scrie așa: noi, poporul, ne-am întâlnit să dăm această lege. În Constituția Europeană, noi dăm o Constituție să facem un popor. E o diferență majoră. Deci există partea aceea necontractuală în care we the people, noi deja ne recunoaștem ca atare și pe baza recunoașterii noastre dăm legi. Dar noi suntem deja acolo. Ori aceste simboluri foarte puternice te ajută să croiești foarte bine și foarte consistent partea aceea necontractuală a contractului, care deja ne face noi. Deja ne obligă, noi așa, să ne raportăm la noi, nu individualist, ci colectiv. Și atunci, în vremuri de criză, reacția aceasta e în consecință. Faptul că, de pildă, regina Angliei a stat în timpul bombardamentelor germane, nu o să uite nimeni niciodată. Ce ar fi fost dacă regina ar fi plecat sau ce ar fi fost, ce s-ar fi întâmplat? Ori,
avantajul britanic a fost că au avut regină la vremea respectivă și asta le-a dat o putere, o forță într-un moment de crucial al istoriei lor. Ei, în momentul în care societatea nu reușește să aibă la dispoziție să-și construiască ea din interior asemenea tipuri de simboluri sau etnosimboluri, sigur că un asemenea tip de instituție și un asemenea personaj ar fi de extrem de mare ajutor. Probabil că el ar fi reușit, dincolo de jocul politic, să ne orienteze spre teme pe care nu am abordat niciodată cu seriozitate. Una este Basarabia, am menționat. Da. Ce se întâmplă acum în relația bilaterală și lipsa de eficacitate pe chestiunea Basarabiei este și o consecință a faptului că n-am știut cum să ne asumăm. Ori regele Mihai... asumată și niciodată cu sinceritate. Și niciodată ca un proiect care să treacă peste ciclurile politice. Da. Ori regele Mihai avea capacitatea să ducă proiectul mai departe, precum nu la Banca Națională când se dau chitanțele tezaurului care n-a fost luat. Deci din punctul ăsta de vedere era o instituție care te bătea pe umăr când greșeai să mai vezi că e un proiect, că n-are legătură cu culoarea politică a ta, dar e un proiect al românilor. Așa cum am dat exemplu românilor de pretutindeni, față de care iarăși am tot încercat diverse variante instituționale, dar niciodată poate așa cum ar fi trebuit. Deci astea sunt temele mari pe care o asemenea instituție și le poate și le-ar fi putut asuma. Și dacă judecăm din această perspectivă, cred că avem ce regreta o dată în plus. Și ultima chestiune la care vreau să mă refer, pentru că ați întrebat de complicațiile geostrategice. Ei, un rege cu asemenea credențiale, pentru că palmaresul, dacă vreți, e remarcabil din punctul acesta de vedere. România s-a dus într-o tabără care era plasată în raport cu istoria corect. Da. Deci un asemenea plasament ar fi întărit un tip de adeziune și cred că o asemenea prezență publică ar fi făcut imposibil de denaturat o asemenea adeziune. Nu spun să o iei în discuție, să o contracarezi, simpla prezență. Aceste asumări ar fi făcut intangibil, nu-i așa, proiectul pe care îl încarna într-un fel regele Mihai. Ar fi fost un mare atu, pentru că ne-ar fi permis să avem un pic mai mult timp liber pentru alte teme și să nu intrăm în dezbateri care pentru România nu sunt deloc favorizante, în plus în acest context pe care foarte bine l-ați menționat, ca unul care poate să explodeze oricând. Se vorbește foarte mult despre un aport al familiei regale la apropierea față de valorile euroatlantice. Aici apar niște aspecte diplomatice, ori acele aspecte diplomatice sau care au un anumit grad de confidențialitate nu sunt atât de prezente în peisajul public. Considerați că acest aport, acest sprijin a fost unul consistent și cu efecte reale sau a fost unul decorativ? De multe ori cred că există oameni tentați să-l considere fie decorativ, fie în practica determinat. Determinat. Marele avantaj al României, care a lucrat uneori în pofida politicienilor acestei țări, a fost că a existat o busolă euroatlantică pe care România au avut-o. Au avut-o cu atâta încrâncenare încât la un moment dat și-au obligat și politicienii să-și o asume. Dacă ne uităm pe sondaj, o să vedem că adeziunea spre NATO era undeva la 80-90%, ceea ce sociologic este neverosimil. Adeziunea pro-europeană e atât de puternică încât niciun partid politic în România n-a fost anti-european ca proiect. Deși pe sondaj aveam un 10% reticenți față de Uniunea Europeană, niciun partid nu și-a asumat tema asta. Deci era de jos în sos un soi de disperare a societății românești că putem să fim lăsați în afară. România nu era Republica Moldova sau Ucraina în care jumătate dintre oameni să gândească că se poate trăi sau există viață și în CSI, Comunitatea Statelor Independente, sau există viață și în Est. Ei, a durat mai mult. Pentru că politicienii români s-au prins, din păcate, unii mai târziu decât era cazul, că direcția trebuie să fie asumată, nu plenar, dar chiar eficient, ca proiect politic imediat. Și jocurile acestea la două capete ar fi trebuit să fie abandonate. Ei, sigur că din punctul ăsta de vedere, ce spuneți dumneavoastră, o familie regală sau regele, ar fi accelerat procesul. Nu cred însă că ar fi avut capacitatea să-l modifice radical, dar s-ar fi așezat pe val, mult mai ușor, mult mai firesc, mult mai natural, și ar fi dus un pic valul ăsta mai repede spre ținta finală. Cred că acolo a fost rolul foarte important, nu determinant, nici minimalizant, dar ar fi jucat mai bine pe niște realități care deja erau acolo. Aș vrea să mergem între oamenii simpli și să vedem doar câteva gânduri, pentru că începe perioada recapitulării, începe o perioadă chiar a doliului. Și să vedem doar câteva simple păreri. Oameni care gândesc așa cum este normal.
Parcă s-a rupt ceva în mine, a murit o parte din corpul meu în acest timp. E foarte, foarte greu. Așa simt, ca român, că trebuie să ne conducem suveranul pe ultimul drum. Ne pare rău că omul, regele, care a fost pentru noi un exemplu, de fapt se încheie o perioadă din istoria acestui neam. A fost regele inimii mele și cred că pentru toți care suntem aici. Consider că e ca și cum ar fi murit un părinte. Eu cel puțin așa simt, chiar durere. Adică eu l-am iubit pe maestra de asta, numai că l-am admirat și l-am stimat pentru ceea ce a însemnat. Eu am venit astăzi că eu cred că regele Mihai a fost un exemplu pentru țara noastră și trebuie să vină toată țara aici. Eu am venit din județul Harghita, din Gheorgheni. Să ne arătăm afecțiunea și prețuirea, măcar în ultimul moment, chiar dacă mulți dintre noi l-au prețuit de mult, de mici, poate, de pe vremea când se asculta Europa Liberă, vocea Americii, când abia așteptam, copii fiind, să-i auzim glasul. Regele Mihai I al României. Spre regatul luminii. Suntem martorii istoriei la Televiziunea Română. Domnule profesor, majestatea sa poate fi în egală măsură un tipar, dar poate fi în egală măsură, și aș forța aici puțin, nuanța, un pretipar, adică o matrice în care să poți turna altfel de tipare, dar care să fie tot atât de viabile. Mă refer aici atât la comportament, la evoluția pe durata acestor 27 de ani de când noi, societatea românească, îl cunoaștem în diferite momente ale intersecției majestății sale cu România și mai ales a testamentului pe care îl lasă, scris sau nescris. Pentru că, în definitiv, de acum trebuie să descoperim ce lasă. Să dea Dumnezeu să fie cum spuneți, pentru că simt aici o nuanță de o dorință în vorbele dumneavoastră. Îndoiala mea este că mulți dintre cei care vine din faptul că mulți dintre cei care astăzi sunt pe formula puțin am fost, mulți am rămas alături de majestatea sa, o fac cu conștiința limpede a faptului că s-a încheiat o etapă și este, freudian vorbind, un soi de omagiere având bucuria că s-a terminat. Și dacă lucrurile stau așa, este clar că modelul pe care dumneavoastră l-ați invocat nu va fi umplut din nefericire. Mă tem ca lucrurile să nu stea așa. Eu cred că Dumnezeu s-a supărat pe români, dacă vreți, dacă l-a luat pe regele Mihai înaintea preajma centenarului. Cum ar fi arătat centenarul României cu un rege prezent, activ și capabil să sugereze, fie și să sugereze cam ce ar fi trebuit să fie centenarul. Noi, din păcate, intrăm în centenar mult mai puțin pregătiți sau, dacă vreți, mult mai săraci prin lipsa prin majestății sale. Asta este. Dacă va reuși majestatea sa, de acolo de unde ne privește, să ne transmită semnale cele bune, apropo de formele care trebuie umplute în timpul centenarului, să dea Dumnezeu să fie așa. Pentru că nu există altcineva. Speranța trebuie să existe. Ea moare ultima și mă gândeam acum când spuneați dumneavoastră aceste lucruri la noblețea multor acte care au avut loc imediat după Revoluția din decembrie 1989 și care finalmente au eșuat lamentabil, fie ca persoane, fie ca proiecte, ca idealuri și ca multe altele. Centenarul e un bun prilej să ne asumăm împreună ceea ce ați sugerat și cu memoria majestății sale poate că ne va fi mai ușor. Nu exista în România o persoană mai aptă, mai capabilă să-și asume centenarul decât regele Mihai. Din păcate,
sper să rămână alături de noi, chiar dacă nu va mai fi cu noi. Vă mulțumesc pentru participarea la acest fragment din emisiune. Stimați telespectatori, noi continuăm emisiunea noastră. Vă reamintim că trenul Regal se apropie de Curtea de Argeș. Mai există răgaz până va ajunge, dar noi rămânem în transmisiune astfel încât să vă oferim și detalii și diferite puncte de vedere. Ce este un rege? Care este diferența între un rege și un președinte? De ce regele poate fi al tuturor românilor? Și de ce? Și care este diferența față de un președinte care e ales pe o perioadă scurtă de timp? Întâi de toate, noi, familia noastră, a mea, suntem născuți pentru un anumit scop. Avem educație în același sens. Noi nu avem, cum să spun așa, nimic avea legături cu sfărării de astea, cu politică. Noi suntem complet în afară. Nu vreau să spun cuvântul ăsta, ca un capitan de vapor. Da, care trebuie să ție cârmă. Nu se legea în cap la oameni pentru asta. Bineînțeles că a trebuit să fie o fel de dictatură a legii. Și când faci o lege, se ții de ea. Ora asta, cred, într-un sens, este scopul nostru, este ca să conducem într-un fel ca lucrurile să meargă bine pentru țară, pentru populație, pentru...